Găgăuzia este o autonomie teritorială cu o populație de 135.000 de locuitori, creată în 1994 în scopul păstrării culturii unice și pentru asigurarea drepturilor populației găgăuze din Republica Moldova. Statutul special al Găgăuziei este prevăzut prin lege organică și garantat de Constituția țării. Acesta conferă regiunii un anumit nivel de autoguvernare, care îi permite să soluționeze în mod independent problemele de ordin politic, economic și cultural. Autonomia este condusă de organele sale reprezentative și executive. Bașcanul este guvernatorul autonomiei și șeful comitetului executiv. Comitetul executiv este organul responsabil de implementarea legislației naționale și locale pe teritoriul autonomiei. Adunarea populară este organul reprezentativ al Găgăuziei, fiind compus din 35 de membri aleși pentru un mandat de 4 ani. Adunarea dispune de dreptul de a adopta legi locale, a căror executare este obligatorie pe teritoriul autonomiei. Buna funcționare a autonomiilor teritoriale, cu competențele lor proprii și partajări specifice, precum și relațiile fiscale complexe, necesită un nivel înalt de coordonare și o comunicare eficientă dintre autoritățile centrale și autonomie. În cazul Găgăuziei, aceste mecanisme sunt asigurate prin calitatea de membru a Bașcanului în guvern, prin dreptul adunării populare de a înainta proiecte de legi în Parlament, prin participarea membrilor Comitetului Executiv în colegiile ministeriale, precum și de către grupul de lucru parlamentar pentru Găgăuzia. Pentru implementarea statutului special al autonomiei găgăuze este necesar un dialog și o cooperare suplimentară. În acest context, în 2015 a fost creat grupul de lucru parlamentar privind Găgăuzia, compus dintr-un număr egal de reprezentanți ai Parlamentului Republicii Moldova și ai Adunării Populare a Găgăuziei. Grupul de lucru parlamentar a fost stabilit pentru asigurarea unui dialog continuu dintre centru și autonomie, reflectarea statutului special al Găgăuziei în legislația națională, clarificarea competențelor autorităților centrale și celor ale autonomiei și formularea propunerilor de modificare a legislației. Formularea recomandărilor pentru îmbunătățirea cooperării și crearea unui mecanism pentru prevenirea și soluționarea posibilelor dispute dintre autoritățile centrale și UTA Găgăuzia. Cu suportul financiar din partea Suediei, dialogul pe platforma grupului de lucru privind Găgăuzia este susținut prin mediere și oferirea expertizei tehnice de către CMI, Fundația pentru Pace Martti Ahtisaari. Pentru a sprijini grupul de lucru în realizarea sarcinilor sale, CMI a asigurat expertiza necesară pentru elaborarea unui ghid cuprinzător în care sunt analizate mecanismele și relațiile instituționale dintre centru și autonomie. Acest proces a inclus consultări cu autoritățile publice din Chișinău și Comrat, precum și cu reprezentanții societății civile și ai mediului academic internațional. Ghidul propune o serie de recomandări, printre care consultarea garantată a autonomiei cu privire la proiectele de legi și de politici naționale care ar putea avea un impact asupra Găgăuziei, îmbunătățirea mecanismelor instituționale de participare a autonomiei la nivel central, crearea și îmbunătățirea mecanismelor de clarificare a competențelor autonomiei, precum și includerea autorităților executive în procesul de dialog pe platforma grupului de lucru parlamentar, grupuri de lucru tematice cu participarea reprezentanților ministerilor și ai Comitetului Executiv, pentru o coordonare mai bună a procesului de elaborare și implementare a legislației și politicilor. Acest ghid este primul de acest gen în Republica Moldova și reprezintă o sursă de informare cuprinzătoare pentru autoritățile publice, mediul academic, societatea civilă, partenerii de dezvoltare și alți actori interesați în subiectul autonomiei găgăuze. Ghidul reprezintă un instrument esențial pentru înțelegerea relațiilor dintre autoritățile centrale și cele din autonomie, formularea unor soluții sistemice de îmbunătățire a mecanismelor și a procedurilor de interacțiune dintre centru și autonomie, susținerea procesului de dialog dintre centru și autonomie. Ghidul este disponibil în limba română, limba rusă și limba engleză. Acesta poate fi obținut online pe site-ul www.gagauziadialog.md.